Dragii mei, eu sunt mândru că sunt locuitor al sectorului 2. Sectorul nostru este unul frumos, este unul puternic, este unul cu oameni minunați, este un potențial de dezvoltare uriaș și de aceea cred că în conducerea sa este nevoie să fie oameni devotați, oameni care să aibă responsabilitate și profesionalism. Cineva mă întreba zile trecute, domnule Unțanu, dar de ce nu mai candidați dumneavoastră pentru funcția de primar al sectorului 2? Eu ca lider, și cred că așa ar trebui să fie mai toți, înțeleg că este bine, este normal și este firesc ca pe lângă noi să promovăm oameni puternici, oameni tineri, care s-au validat în activitatea lor profesională, ca și persoane care ar putea oricând să preia o administrație cum este sectorul 2 pentru a o aduce acolo unde merită. Un asemenea om este Daniel Mihali. Este un om profesionist, este un om responsabil, este un om tânăr. Cu ani în urmă am avut o inițiativă prin care am înființat Parlamentul Local al Tinerilor și Guvernul Local al Tinerilor. Atunci, Mihali Daniel era un elev de liceu și mi-am propus prin acest proiect ca să promovăm lideri noi, lideri care să fie mai buni decât noi. Și iată că acest vis pe care l-am avut atunci, cu câțiva ani în urmă, s-a împlinit. Guvernul Local al Tinerilor și Parlamentul Local al Tinerilor într-adevăr a promovat în viața publică oameni cu responsabilitate, oameni profesioniști. Unul dintre ei, așa cum v-am spus, este și Daniel Mihali, fost membru al acestui proiect minunat. De ce îl susțin pe Mihali Florian Daniel? Pentru că este un om care a dovedit în activitatea economică, fiind și antreprenor, că a dezvoltat un proiect valabil, care are o activitate economică de succes. Sigur că fiecare firmă în acest mediu economic destul de instabil mai are și perioade de creștere, mai are și perioade de restrângere. Am avut perioada de pandemie și nu numai, inclusiv aceste inconsecvențe legislative din domeniul economic. Dar iată că prin activitatea pe care a desfășurat-o ca manager, ca antreprenor, a reușit să dezvolte aceste activități economice, să mențină locurile de muncă, să mențină salariații din firmele pe care le conduce. Deci, de un asemenea manager avem nevoie în conducerea primăriei sectorului 2. De asemenea, Daniel Mihali Florian este și un om credincios. Este un om apropiat de oameni, ceea ce îmi place foarte mult acest lucru la el. Este un om responsabil, este un om care a ajutat și are această disponibilitate de a ajuta oamenii, de a ajuta atunci când au nevoie. A realizat și până acum multe proiecte sociale, prin care a sprijinit diferite categorii sociale. Deci această latură, această trăsătură a lui de om religios, de om care iubește credința, că este un om credincios, este iarăși un atu foarte important pentru un lider. Numai atunci când te bazezi pe valori autentice, când te bazezi pe valorile naționale, numai atunci înțelegi mai bine și dorințele oamenilor și poți să-i ajuți. În același timp, Mihali Daniel Florian este și un om cu educație, are studii superioare și de asemenea, probabil că va spune și el într-una din întâlnirile noastre, are și de asemenea studii postuniversitare obținute cu succes. Daniel Mihali este și un familist convins. Are o familie frumoasă, are 2 copii minunați și ceea ce m-a impresionat la el, îi iubește la nesfârșit, ca să spun așa, și le așa acordă o educație potrivită. Este o iubire frumoasă de familie, o iubire care se îmbină și cu educația. Oameni precum Mihali Daniel Florian, ei pot fi
să preia o conducere, pot să preia o conducere a unei unități administrative. Daniel Mihali poate fi un foarte bun primar al sectorului 2. Eu îl susțin din toată inima pentru că îmi doresc ca la sectorul 2, un sector pe care îl iubesc foarte mult și în care trăiesc, să avem o conducere responsabilă, o conducere care să asigure o viață mai bună pentru toți locuitorii. De aceea îi sfătuiesc pe toți. Veniți alături de Mihali Daniel Florian, veniți alături de Partidul ADER, de candidatul acestui partid pentru primarul sectorului 2. Îl susțin și voi susține pe Daniel Mihali Florian. Mă numesc Mihali Daniel Florian, am 45 de ani, sunt căsătorit, am 2 fetițe superbe, una de 4 ani și una de 1 an și 7 luni și pot să spun că sunt cu adevărat familist. Ca și studii, am terminat Facultatea de Științe Politice, master în Științe Politice, Facultatea de Drept, master în Drept Administrativ și master în Marketing și Negocieri în Afaceri. Experiența pe care o am în politică este destul de vastă. De la 18 ani, întâmplător, m-am înscris într-un partid politic. Nu am rămas într-un singur partid politic, ci am fost curios ce înseamnă politica. Am fost la 3-4 partide politice să prind experiență, iar în urma studiilor pe care le-am făcut și implicarea mea în politică la toate partidele din care am făcut parte, pot să spun că mă pot baza pe o structură pe care mi-am format-o, adică tinerii cu care am rămas prieteni, îi am lângă mine și putem forma o echipă. Echipa ce înseamnă? Înseamnă că atunci când poți să te bazezi pe cineva și este alături de tine, indiferent de conjunctură. Toate partidele politice în momentul de față au candidați. Candidații respectivi trebuie să se bazeze pe ceva, pe un program politic și pe o echipă foarte, foarte competentă. În momentul de față am ales echipa domnului Onțanu, datorită faptului că dânsul a fost 16 ani primar în sectorul 2, a fost cel mai bun primar dintre primarii sectorului 2 și cu siguranță lângă dânsul pot să acumulez o experiență și pot să aplic din experiența dânsului pentru sectorul 2 proiecte, pot să fiu alături de oameni cum a fost dânsul alături de oameni. Din acest motiv pot să vă spun că vreau să fac politica altfel decât o fac primarii actuali din municipiul București. În momentul de față, sectorul 2, din punctul meu de vedere, nu are un primar implicat pentru cetățeni. Implicare ce înseamnă? Să fie alături de oameni. În momentul de față, prin sondajele pe care le-am făcut noi, primarul sectorului 2 nu există. Ce înseamnă că nu există? Nu că nu există ca primar angajat pentru cetățeni, pentru că este primarul angajat al cetățenilor prin votul pe care l-a avut din partea cetățenilor. În momentul de față, primarul nu există pentru că nu este între oameni. În momentul de față, 45% dintre cetățenii cu care noi am luat legătura prin aceste sondaje nu îl cunosc și nu știu cum îl cheamă pe primarul sectorului 2. Nu mai vorbim de proiecte. Proiectele pentru sectorul 2, în 99% din cazuri, dacă întrebăm cetățenii pe stradă, absolut niciun cetățean nu știe măcar un proiect sau două ale actualului primar al sectorului 2.
Bine ați venit invitaților și bine ați venit și celor care faceți parte din birou permanent și din echipa ADER a sectorului 2, cea cu care vom cuceri sectorul 2, adică primăria sector 2 și toate alegerile și la locale, și la parlamentare, și la europarlamentare. Dragii mei, bună seara și bine ați venit! Fac un apel la toți locuitorii sectorului 2 să sprijine candidatura domnului Mihali Daniel la funcția de primar al sectorului 2. Domnilor președinți, doamnelor și domnilor, stimați concetățeni, prea iubiți frați și surori în credința creștină. Sunt general Bartolomeu Constantin Săvoiu, președintele Partidului Alianța Lege și Ordine. Vom câștiga, doamnelor și domnilor, nu numai sectorul 2, trebuie să câștigăm și capitala, pentru că fără îndoială nu mai putem lăsa ca acest sector să fie dus așa de râpă. Vom fi alături de dumneavoastră, vom sprijini, ne vom mobiliza cu toții. Putem câștiga bătălia numai luptând și luptând. Avem nevoie de fiecare. Dumnezeu cu noi. Vă mulțumesc. Pe curând, Doamne ajută, trăiască primarul nostru. Recomandăm în numele partidului nostru pe domnul Daniel Mihali ca primar să fie candidat la funcția de primar în sectorul 2, legătura dintre cei doi, candidatul tânăr, care este lângă mine, și primarul cu experiență, au o colaborare, după cum am văzut că s-a făcut referire la asta, care este într-un fel o garanție, că cele declarate și în particular, în cerc mai restrâns, de domnul viitor primar, sperăm, dar oricum viitor candidat, este că vrea să reia și să dezvolte unele din obiectivele care n-au reușit să fie finalizate din mandatul domnului primar Nicolae Unțanu. Pentru cei care mă cunosc, sunt noul președinte ADER Sector 2, mă numesc Daniel Mihali, sunt analist politic, am făcut politică și până acum, dar este prima dată când îmi doresc să candidez la vreo funcție publică. Vreau să ajung primarul sectorului 2, cu ajutorul dumneavoastră, cu echipa formată dintre dumneavoastră și, nu în ultimul rând, cu șansa vieții mele să mă sprijine domnul Nicolae Unțanu, cel mai bun primar cu care am făcut vreodată. Ce pot să promit eu? Împreună cu echipa mea cu ADER, sector 2, alături de domnul primar Nicolae Unțanu, îmi doresc și cu siguranță vom câștiga primăria sectorului 2. Mulțumesc mult! Ne vedem mâine la ședință și tot bine la ședință!